bine. Mama. Cum zici tu? Oi. Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. La ce te uiți acolo? Ce e acolo? Fă. Tai. Hai. Ta. Uite-te la mama, uite-te la mama, uite-te la mama, uite-te. Aici sunt mama. Aici sunt. Mama, uite-te la mama. Mama, cum zici? Mama? Hai spune. Mama, tata, buni, Tuși, Tifani. Cum zici tu? Ia spune la mama. Ei, tu. Ce frumos e băiețelul lui mama. Ei. Da. Hai, vorbește acolo.